Bine v-am găsit la un nou episod, n-am mai postat de mult timp, dar am venit aici cu un nou joculeț fresh pentru toată lumea, se numește Clancy Box sau ceva de genul. E un fel de copie al jocului People Playground sau Melon Playground care v-a jucat și din câte vedeți e un playground, adică uite, putem pune robot, roșie, dovleac sau porc. Oh, reclame. Să punem poate că e reclame. Putem face ceva de genul. Putem face ceva de genul asta. Sau, uite, o pușcă de foc. Putem să-i prăjim efectiv pe toți. Stai să încerc să o iau. Putem efectiv să le dăm foc la toți. Efectiv orice. Dacă el adivină că am foc la ăștia. Credea robotul că scapă singur. E aici ceva ce e frică lui. Dacă luăm asta și îl punem pe el. Oh, God, e lag. Dăm să ștergem totul. Gata. Să-mi spuneți dacă vreți să fac poveste. Uite cum adică. Luăm o găină. Îl lovim de el. E moartă. Avem două pulpe. Putem să le dăm foc cu aruncătorul de flăcări. Pleacă, te rog. Știi că nimeni nu prea face videouri de... Și uitați, aici avem mâncare. Putem și să-i îmbrăcăm. Uite, pentru că mie îmi plac roboții și pentru că și Crăciunul, ăsta, în desenul care să-l fac acum, adică serialul despre viața lor, hai să fac personajele, voi pune pauze și după le fac pe toate. Vi le arăt cum mă gândesc să fac unul. Și acum să vă arăt personajele. În primul rând îl avem pe Moș, pe Robo Moș Crăciun. E un personaj pozitiv, va fi personaj pozitiv. Îl avem pe Roșia Business, și el e pozitiv. Dovleacul de sport, porcul care are copilul în cap și mereu moare copilul, dar mereu se reînvie, și mortul, care cumva trăiește.